Partea a doua, sezonul 1. Bună ziua, puii mei! Da, astăzi mergem și noi pe aici prin oraș, dar o mai țineți minte pe Giulia? Fata aceea care, cum să vă zic, care e verișoara mea, i-am luat o casă, are și mașini, cum vedeți acolo în față. Da. Și hai să o sunăm și pe aia. Telelelelele. Da. Mă auzi? Da, Unde ești? prin oraș. Pe unde? În oraș. În oraș. Pe unde mai exact? Păi acum merg la cinema. Hai că vin și eu. Bine. Pa. Da, bă, hai să mergem și noi. Hai să ne închidem garajul. Așa. Și ce mai faceți? Ce creiu e ăsta de controlat? Pieci, mamă, bă, pe ce averajele? No, cred că mă duc până acasă și vin cu motorul, că nu cu asta nu ai șanse. Alo? Vezi că mai merg la cinema, merg și eu pe acasă să-mi iau ceva, că am uitat. Ok. Apare mine acasă. Eu mă duc și eu pe aici, prin oraș. Da, repede pe aici. Bă, dar să sperăm că azi nu e poliție. Dacă e poliție, am dat naiba. Așa. Bă, că am ajuns și eu la cinema. Bă, mai încet. Așa. După ce mă duc la cinema și trebuie să mă duc să mă schimb, trebuie să vin să mă îmbrac. Ok. I-am și apar. Hai și la cinema. La. Wow, ce film drăguț. Faci? Aia, ce era, nu? Da, am terminat să-mi dau cascadă de laptop. Da. De ultimul rând. Nu, stai aici. De-abia ca. Peste o oră. S-a terminat și filmul. Hai repede. Ăsta de aici e stălnul, da? Hai, eu mă duc să bag benzină. Mamă! Stai să-mi bag și benzină, mă. Merg eu să plătesc și pentru tine. Bine, cum vrei tu. Nu știu. Aoleu, de când o aștept? Mi-am băgat și motorină benzină. Da, de 10 milioane. Aia, treaba. Hai, ne vedem acasă, pa! Hai să mergem și acasă. Foarte rost de merg. Când prinde prea mare, trebuie să merg frică. Deci, dăm un pic aici. Așa. Măcar am garaj pe senzor, că dacă nu-l aveam pe senzor, nu mai zicea nimic. Asta e și așa. Stăm drumul la foc, mă duc să închid pecurile peste tot. Da. Ce faci? Bine, mă pregătesc de somn. Încă e zi afară.
Da, dar eu mă culc acum. Vreau să spun dacă vin la mine sau că acum sau că sau eu la tine. Da, nu acum, mâine. Bine. Hai, pa. Dar să știi că eu stau pe telefon. Bine, pa. Să duci autate la casa ei. Alo. E sigur că nu vrei să vii? Da. Poți să vii când vrei, că nu mă puteam. M-am pus în pat. Hai, pa. Ok, am închis acum. Cred că să ies pe balcon mai degrabă sau nu, cred că mă duc la piscină la mine în curte. M-am îmbrăcat, mamă, dai seară, da, nu mă mai duc la piscină în curte, mă duc la etaj sus. Că am jacuzzi, mă pregătesc frumușel. Și o să pe lucru foarte grea. Ce faci, vecinul? Deschide și mie aia să vin la tine, că văd că nu dormi. Hai. Parcă mi-ai spus că te culci. Tu te până acasă la tine și schimbă-te. Aici, doamnă, hai. Las că nu haine la mine. Hai să te duci să te schimbi. Da. Doamne. Cred că o să merg în Baia Mare. Hai din apă! Stai. Hai că pe tine te aștept. Nu am uitat să dau căștile jos, să nu le stric. Foarte greu. Vecinul! Vrei să vorbim sub apă? Vrei tu să vorbești cu mine sub apă? Hai. Dar stai să sar. Op! Al doilea episod s-a terminat, deci mai avem încă un episod și se termină prima serie. Și Julia, spui ceva? Da. Și să știți că noi ne gândim foarte mult la acest sezon, sau serial, cum spuneți voi. Sezon mai degrabă. Sezon. Nu, hai să zicem serial. La acest serial. Și sperăm că mai mulți oameni să dea like, subscribe și comentarii. Sper și că vă place. Și dacă nu strângem la acest episod, câte like-uri? 10.000. Prea mult, nu strângem atâta. 5.000. Prea mult. 1.000. 3.000. 300. 200. 30. 30 de like-uri vrei? Bine. Și sper că vă va plăcut foarte mult, că noi ne chinuim foarte mult. Da, și alături de voi a fost Antonio. Julia, care a avut 19 ani. Și o cheamă în realitate Rebecca, cu 9 ani. Are ea 9 ani, eu am 10 ani. Da, dar fac și eu 10 ani peste 3 luni. 2 luni. 2 luni. Și cam atât, să zicem, primul sezon și penultimul videoclip. Da. Vă iubim! Vă iubim! Ciao!